Salutare lume, eu sunt Teddy sau Bușin și bine v-am găsit la cel de-al doilea let's play. În acel let's play vom bate niște metine de 45 sau vom încerca să le batem, nu știu. Să vedem dacă rezistăm, asta e problema. Deci să începem, da? Să-mi dau atac pe Bușin după șamancă, așa. 46 atac. Uitați, cu M6 conducere. Să-mi dau buff. Paf, paf. Așa. Am pus pe MS-ul PPM, da. Băgăm mănușa, taișul. Da, după cum vedeți am făcut și teama pe. Am realizat tot ce mi-am propus pe acest cont. Adică ăsta a fost scopul principal când m-am apucat de contul Bușin. Să am level 35 și 2 P-uri, te-am pus aici. Bine, și restul skill-uri să le fac perfecte, dar mai este un pic de lucru la conducere. Deci să dau metin să vedem cine pică. Ce de mirus asta slavă? A, n-am chemat canul. Așa. Mă miră, am pus dau 1500 metin de 45. Așa. Vedem cine pică. Da, am făcut MAP din 33 de SS-uri și taișul din 36. Deci în total a fost 69 de priete spirit. Nu înțeleg de ce sunt blestemat de numărul sau de ce mă urmărește numărul 69. Dar mă rog, nu cred că este vina mea. Da, și că tot vine vorba de numărul 69. Ana Maria pe Facebook 2 de R. Te pup, Blondo. Știi tu unde. Așa să luăm cartea, că ne-am întins prea mult cu vorba. Și cartea este izbitură. O aruncăm pe jos. Nu ne trebuie așa ceva. Și hai să mai comităm niște metinașe. Sper că nu este lag. Și am stat aici departe și puțin. Da, mi-a făcut și pe MS PvP, uitați. Aici veche, nu? Vă place, nu? Așa, e destul de bun cel. Adică îmi fac treaba cu el. Mai trebuie să-mi iau un coi cu 10 semion și cercei cu 10 semion. Bine, și un scut imun. Imun 5 semion sau imun, nu știu, vedem. Vedem dacă ne încadrăm în buget, că bugetul este cam micuț. Na, și nu cred că să avem probleme. Așa. Aici nu sunt metine, văd. Deci, cred că o să schimb CH-ul și vine imediat. Da, am revenit, suntem pe CH6. Să intru repede și pe șamancă. Să nu spară careva metinul. Așa. Să mă pregătesc înainte să dau un metin, să nu vină careva. Așa. Chemăm și betul. Hai. 1750 merge. Da, deci am luat o brățară de argint plus 9 cu 4 bonusuri, fără marmură, cu 110 kk, 110 milioane. Așa, i-am pus eu marmură. Am dat vreo 3 schimbări în ea. Din prima schimbare am aplicat 20 vampiri și nu mai știu ce, dar am zis să schimb. Și din a treia schimbare, uitați și voi ce are eu să-mi pice pe această brățară, da. Uitați. 10 semion. Da, brățara cred că o să țin pentru mine. Nu o să o vând. Și așa vreau să-mi fac PvP. Ia ce carte. Chemare. Gheară fulger. Nu, ne trebuie așa ceva. Cufăr auriu îl iau. Uite, am și o cheie aurie. Deschidem. Inel de aur. Ce-i ăsta? Nu am auzit așa ceva. Nici n-am auzit de el. Mă rog. Așa. Hai să mai căutăm de tine. Gradul mai minus 1300. Dar nu bag babezen, îl fac așa ușor. Adică mai de ce să bag babezen, dacă după ce am făcut pe-ul nu mai am nevoie să bag babezen. Sau să las gradul, fac așa ușor, ușor. Așa, hai să găsim niște metine. Sper că ești metinașul. Un pic de lag. Așa. La spar un angiu aici. Cine? Ia Arina. Uite, îmi faci bine metină, mă. Mă, ia Arina, mă. Bine, hai să mergem la niște metini de 55 atunci. Că văd că aici s-au cam spart. Adică am fost pe celelalte CH-uri și de la fel erau sparte. Merg la niște metini de 55 sau 65, să vedem ce prindem. Sau 9 cozi. Ce-o fi pe acolo? Așa, să ne teleportăm.
Da, și caut un rib plus 9 pe M50 plus pentru AR. Dacă aveți pe Scorpius rib plus 9 pe M50 plus, vă rog să-mi dați pe mine pe joc sau să vă las Skype-ul în descriere, nu știu, o să văd. Sper să mă băgați acum toți la Skype, adică să-mi cereți Yang sau chestii de-astea. Așa, să ne teleportăm în Muntele Sohan. Sunt 3 categorii de oameni care își cer, adică de fan. Prima categorie ar fi cei care își cer Yang. Salut, am văzut pe YouTube, sunt mare fan, știți și voi cum e, îmi dai și mie niște Yang. Așa, a doua categorie. Salut, te-am văzut pe YouTube, sunt mare fan, mă crezi și pe mine. Așa. A treia categorie. Salut, te-am văzut pe YouTube, deci mi niște ITV. Și mai este încă o categorie. Categoria numărul 4, care salut, te-am văzut pe YouTube, îmi dai și mie niște Yang, niște ITV, mă crești, tot la fel. Da, deci nu-mi plac să dau încerit așa, iteme, Yang. Na. Să mergem să căutăm. Da, și găsisem un rib plus 9 pe M52. Aveam monștri plus 4 și pătuniri plus 4. Full bonus, mai avea 5 cetinire și restul panorame. Dar mi s-a părut un preț foarte mare, 1,5 miliarde, adică 1,5 miliarde Yang. Cam mult mi s-a părut. Vreau să le iau până într-1 milion, dacă se poate, pentru AR. Că mai am o carte și fac aura M10. După o să vină G-ul și imediat P-ul. Și vreau să fac și pe niște recorduri, ceva. Nu știu. Așa, să căutăm pe șmetim. Ei, uite, un metin de 65. Mânca la tata. Îi dăm inel teleportare, inel cununie. Așa mancă. Dăm grupă. Hai bă. Așa. Dăm atac, bineînțeles. Să nu fie probleme. Și un bufuleț. Băgăm teama. Taișu. Mănușa și la atac. A, și să băgăm și o licoare verde. Băgăm și o de-asta de pisică de mare cu apărare. Să mai și 288 apărare. Așa, deci imediat îl sec. Uitați. Sper că îmi dă și mie piatra spirit aici. Așa, hai. Hai. Dăm piatra spirit. Nu prea mișcă PP-ul ăștia. Bine, ghețele alea mea cam seacă un pic. Da. Am unul murit. Băi, ești nebun, ai murit. Da, așa. Da, deci gheața fermecată îmi seacă foarte rău. La fel ca spiritul flăcării din țara de foc. N-ai ce face, nu... Cred că este apărare împotriva gheții fermecate. Sau ceva gem. Deci băgăm aici și imediat îl spargem. Ha. Metină morți. A chemat pentru. Cartea competenței, cred că are piatră spirit. A, nu, cartea uitării. Ia ce carte uitării. Aura sabii. A, nu era cartea aura sabii. Sau cine știe, ia să vedem. Cartea este aruncarea dragonului. Da, n-am nevoie. Licori albastre de luăm. Așa, să căutăm mai departe. Nu prea credeam că apar metine de 65 aici, dar na. Da, și cine mai are pe Corvus mental sau ninja lamă level 86 plus cu P-uri, G-uri, să mă băgați la fel în lista de Skype sau să-mi dați pe joc, cum vreți voi. Vreau să-mi cumpăr un cont PvP, adică să n-am să mă apăr pentru cei care se bagă peste mine la bușin. Da, na. Mental sau ninja lamă vreau. Măcar un P, să aibă la level 86. Așa.
Ceva pe aici, cred. Ia să vedem pe aici, pe sus. E ceva? Ia uite-l, un Gamma. Level 77 pe aici. A 9 cozi. Băiatul. Simt că e pe aici un metin. Simt că e, ia să vedeți. Hai. Hai mă, unde e? Ia uite mă, numai să metine mă, în casă și. Cred că o să mergem la metine 65 aici jos. Dacă nu găsim de 55. Dă mănușa jos. Uite mă, aveam mănușa acolo. După ce că am 21 de minute din ea. Da, și mi-am cumpărat și o nouă armură. Adică o nouă achiziție. Ia uitați. 30 atac, 10 săgeți, 4 farmec, 10 daune PV, PV 1000. Am luat o ciobită cu 50 de milioane și mi-am luat pe niște medeuri și i-am pus eu pietre, schivă și grave. E o armură destul de bună, dacă avea 50 atac, o țineam pe mine la metine, dar o țin pe cea cu 50 atac, să am damage mai mare. Cred că pe asta o să pun pe norocosul. Restul meu de 52, să fac DT-uri. E o armură superbă, după mine. Adică are cam tot ce vrei pe ea. Mă rog. Așa, să mergem aici. Ce să mai ceapa? Nu știu, spate. Hai. Taliz, m-am necunoscut asta, arunc pe jos. Și 100 de pește. Am deschis 40 de cufere de clar de lună. Am făcut 340 de cufere. Bine, făceam în jur de 500 de cufere, dar s-au mai băgat peste mine în temnița expert. Na, știți cum este. Și 300 le-am vândut. Dacă mă întrebați cum le-am vândut, 450 de milioane. Adică 1,5 milion cufărul. Puteam să mai aștept să le vând cu 2 milioane, dar n-am mai avut răbdare. Și 40 cufere am deschis. 20 pe Vușin, 20 pe o armă de 35 slow. Și pe Vușina la mare lucru am luat pergament dragon, bless, vreau să iau critici și pătrunderi și pătrunzătoare, dar nu am niciuna. Dar pe oară am luat 10 critici și 5 pătrunzătoare. E bine. Da, din 40 căperi mai bine le vindeam, da. Am scăpat de și ceva bun. Așa, nici pe aici le metim? Ia uite, bă, nu e nici metim pe aici. Așa. Mai dăm pe aici pe sus. Da, și cred că o să schimb CH-ul ca să găsesc eu metin, să găsim alt metin și revin imediat. Este, m-am găsit și primul metin după 20 de minute de căutare. Așa. Sunt toți aici la metine. Toată lumea. Da, să schimb șamanca. Și hai să începe până vine care va și sparge vașul licoare verde. Așa. Hai. Dă și cu aia piatră spirit. Hai, da. Hai. Știu că poți. Hai. Grupul nu mi-a mai dat, adică dau repede acum. Așa. Hai. Hai, mă. Hai, știu că vrei să dau piatră spirit. Hai. Hai, te rog, cartea competenții. Hai, ia uite. Ia. Spirit Pack. Spirit Pack în aia. Hai să mai căutăm niște metine. 2-3 metine cu să închid. Că și așa stau o grămadă la rantat și până pe YouTube și... Da. O să dureze ceva. Da, unul s-a ajuns. Hai mă, metine de 65.
Uite-l, mă, mâncați așa în totul. Hai pe cum arde. Crapă în două. Hai. Hai. Dă-i. Hai că la asta nu cred că o să mai mori. Adică sigur o să mai mori. Ia să vedeți. Hai. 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 Ce ți-am zis eu că nu mai mori? Și carte competență. Ia. Bă, dar nu mai cărți de ăstea la soare în alții. Hai să mai căutăm unul. Da, și aștept să se implementeze Acadeaua sau Venirea Bucuriei pe site. Și o să vă opresc un record damage PVM, în de 90. Sper să ajung undeva la 7-8k. Adică la 7k sigur ajung. Și cu site, și cu pești, și cu ce mai posibil. Prețe cu moștri am la tot. Deci sunt pregătit numai și sushi, da. Sunt pregătit numai să se implementeze Acadeaua sau Venirea Bucuriei în item shop. Și o să o fac recordul pe venit. Hai. Mă sparge un metin și gata. Am spart de metine și nimic bun. Și chiar nimic bun nu arată. A dat bun ceva? Banderul ăsta, ora sabi. Ce se faci, mă? Ha, și inelul ăsta. Inelul ăsta de aur. De haur. Cred că o să-l văd la magazin general cu 10k. Și mă îmbogățesc. Hai. Ai, sparge metin aici, nu? Sau ce face ăsta aici? E metin aici? Nu. A, cred că poate pentru misiunea aia cu gheață de aia fermecată sau nu știu ce se numește. Uite că a spart aici metin. Ia ce carte are, că așa de curios. Nu ca adun eu după jos obiecte, dar se vede ce a picat totuși la un mers de full. Na. Hai totuși să mai găsim un metin, să nu vă las așa. Mai încercăm să găsim metin în pădurea Stapiei. Dacă nu găsim, o să închid și ne revedem la următorul split. Dacă vă plac, bineînțeles. Dacă nu vă mai plac, îmi spuneți în secțiunea de comentarii și nu o să mai fac. Na. Hai. Hai. Mă țin vai de 75 sau 80. Hai să merg pe cal. Consumă de mistreți. Și așa n-am bani. Las mare 13 zile, mistreți. Uite mă, metin, ce v-am zis. Că vă lăsam eu așa pe voi. Până metin de 75. Ha? Ducem calul, nu mai ai voie de el. Hai, licoare verde am băgat. Și hai pe el. Bagă în ușă, hai. Crapul. Hai mă, șefule, deci tu piatră spital. Licoare violet. Chiar avea nevoie. Nu mai aveam. Uite o piatră spirit. Nu e drăpat. E cumpărat. Cumpărasem 34 de piatră spirit. Dar dacă am pus la 33 pe ul asta o țin pentru ar. Când îi fac pe. Ia uite cum sparg aici. Ia uite. Hai, acum dai știu ceva pe mai piatră spirit. Pe multe rahaturi deci nu știu piatră spirit, nu? Să nu facem level. Mare atenție. Oricum când am 34% de donezi la breastă, nu mă risc. Ia. Da, licor și ce mai faci? Da. Deci, cred că da, așa să mă pun aici lângă perete.
pun și șaman ca lângă mine. Să nu pară că sunt singur. Dăm niște inimioare. Așa. Deci cam asta a fost. Eu am fost Edi Savușin și până data viitoare vă spun numai baftă. Hai, salut!